Bună tuturor! Vin cu o veste nouă. S-a lansat un produs nou la Atomy. Un produs excepțional și anume setul de cuțite Chef. Însă, înainte să vi le prezint, vreau să vă spun ceva sincer. Nu poți înțelege calitatea acestui brand decât după ce îl testezi personal. Și vă spun asta din experiență, pentru că așa mi s-a întâmplat și mie după ce am testat primul produs al acestui brand corean. Dar haideți să nu vă țin în suspans și să revenim la cuțite. Acestea sunt cuțitele Chef care s-au lansat foarte recent. Lama este din oțel inoxidabil care provine din Japonia, este o inspirație din tradiția sabiei de samurai. Cuțitele nu sunt doar unelte. Pentru japonezi, ele sunt un simbol al artei, al moștenirii și al luxului, pentru că Japonia este locul de naștere a oțelului legendar. Lama cuțitelor are o ascuțime impecabilă, un design premium și o durabilitate reală. Practic, sunt cuțite pe care le puteți folosi întreaga viață. Și am putea spune că nu sunt doar cuțite, sunt precizie, sunt artă și performanță în bucătărie. Și, dragii mei, chiar și la capitolul cuțite, Atomy ne oferă varianta de top, varianta lux, dar la un preț inteligent. Dacă ești interesată de varianta produselor top, dar la un preț inteligent, produse pentru tine personal, pentru casă sau pentru cei dragi, scrie info în comentarii sau contactează-mă pe WhatsApp. Găsești linkul în bio. Sunt Alida și aștept mesajul tău. Până atunci, îți doresc sănătate și să ne auzim de bine!